Bun venit la un nou episod. Știți clipul ăla cu Denis cu Lili? N-am mai postat de 2 ani și v-aș vrea să vă mulțumesc la câte like-uri s-a strâns, cam puține, dar merge și așa. Hai să vedem cu ce ne jucăm și noi. Este episodul acesta. Până mai postat videoclipuri. Ne lipsește brawler. Ar trebui să ne pice. Ar trebui să jucăm. Stai aici cu Nico, dacă îl știți. Salut! Să vă abonați și la Viorel. Galben ca soarele canalului. Da. Ce zici tu să jucăm? Ce să ne jucăm? Să eu și tu Hai să joc cu un tic. Cu un tic. Hai să jucăm la... Nu, n-ai. Hai să jucăm la... Ce îmi cred. Nu prea știu. Bine. La gen grab ar merge un Burley. De aruncare. Nu știu. De aruncare și e bine. Dacă știți voi codul de la Barley ăsta, să-mi ziceți, ok? Să-mi spuneți în comentarii. Ăla nu-i gen grab, e Brawlball. Așa. E de la Brawlball. Da, la ăla vreau. Deci să nu uitați să vă abonați, să dați like, să scrieți ce vreți voi în comentarii. Deci dacă nu... Du-te! Ai! Mama are șanse. Cred că are șanse băiatul acela. Mamă! Ultima dată, repede. Noroc că m-am murit. Iar să dați like, subscribe și tot frate împreună. Am ales să joc Barley pentru că n-ai cam bun, dar nu e. Nu, adică e bun, dar nu știu. Cam nu e bun la această hartă, trebuia să iei altceva. Cred că sunt de 3 minute, nu? Așa? 10. Filmăm 10 minute. Mamă, ce era să-mi spargă asta. Mamă, cred că am șanse. Dacă se strâng 10.000 de like-uri sau, nu știu, 100 de like-uri, câte like-uri, da chiar, câte like-uri vrei să se strângă la videoclip? Păi așa de 100. Dacă se strânge 100, e bine, e perfect. Dacă se strâng 100, mai filmăm și niște episoade cu TikTok. Măcar 100 dacă strângem, suntem mulțumiți. Da, mulțumesc. Sper să se ducă bine, Nu, că le omoară. Uita bine în colțul acela când am dat drumul la episod, a văzut că nu puțin mai aproape de
De 8.000. Bă, e chiar OP Enza solo. Da, e OP. Ai șansa ta. Bine. Fă-l, fă colț. Bravo! Bravo, Denis. Bravo. Dacă nu știi cum înseamnă Denis, dacă nu știi. Nu știu. Dă și mie te joc? Păi, ne. Hai să vedem cu ce jucăm. Să-mi spuneți în comentarii cu ce ar fi bine să joc data viitoare. Poco. Lasă-mă că joc. Hai, părerea bună. Da, ai dreptate. Am uitat să vă arăt că am mai are. Aveți aim în echipă. Ce vrei tu? E bun. Să-mi spuneți în comentarii dacă Denis, de ce n-ai pe Mortis și ai nu știu ce să fie. Mulțumesc enorm câte like-uri s-a strâns la video acela. Dar știu că nu sunt multe, dar na, mă mulțumesc ce am. Ai, mamă, ce era să ne... Dacă, să știți, dacă vedeți așa imaginea urâtă, să știți că n-am vrut eu să dau imaginea așa, să știți. Dacă se vede, că acum filmez și nu prea știu dacă se vede urât, știți? Sau un lag, știți? Bine că am dat ultima dată. E bun focul aici. E bun puțin. Mamă, nu se ducea în țara. În țarita. Asta e șansa mea. Șansa mea. Și numai. Băi, dă-i numai ce mea. Păi ce crezi că fac? Fai de capul meu. Dar oricum câștigați. Oricum câștigați. Nu-mi pasă mie. E bine. Star player. Mă, ce m-a inspirat. Asta nu mă inspirat. Da, știu. Uite, să vă arăt că aproape sunt de M. De-abia aștept să văd pe M. L-am luat pe Baby. Când am luat Baby așa, să-mi iau și pe M. Să o iau. Deci... A luat ceva să se pună mega boxul. Dacă-ți pica rău. Da, mă sper, băi, săream în sus de fericire. Deci nu ca aia care zic că ți-a aplicat foc și... Nu, mi-a aplicat foc. Da, ok. Mulțumesc. Că doream să o spike. Să vă zic din nou să dați like, subscribe și la Viorel. Canalul lui se numește Galben ca soarele sau cum? Galben ca soarele ro. E primul. Păi da, nu știu.
Așa. Hai să vedem cu ce mai jucăm. Nu prea avem ce să mai jucăm. Deci, de atenția acordată. Să dați like și toate chestiile. Pa!